Hai, salutare și bine v-am găsit la un episod de pe acest canal. Astăzi ne vom juca Roblox. O să continuăm să ne jucăm. Sunt puțin răgușit. M-am jucat aseară și o să încercăm să ne jucăm și noi un Tycoon. Dacă vreți să-mi lăsați comentarii, dacă aveți canal de YouTube, să mă abonez și eu la voi. Să căutăm un hobby, să ne jucăm și noi. Ce mă costă? O să încercăm jocul ăsta, că nu l-am mai încercat deloc. E prima oară. Sper să fie palpitant. Mi-a lăsat un băiat un comentariu ca să mă abonez la el. O să-l duc la acest episod. O să mai fac și episoade cu Brawl Stars, nu vă faceți griji. Mie mi s-a furat un cont cu Crow și am vorbit cu Supercell-ul și a zis că peste 2 săptămâni mi-l debanează. Am dat solo, că nu prea știu ce o să se întâmple. Dacă eu să ne mai și jucăm să vedem ce se întâmplă. Ready. Dacă vreți în episodul următor să dau să mă vedeți și la față. Face fratele meu ore dacă se aude o doamnă profesoară. Revin imediat. Cristi, uite-te dacă începe și mie. Până începe să ajut pe sora mea să găsească acest canal de YouTube. Îi dau un like. Ia doar. Nu intru bine aici. Că încărcătorul de aia. Inițiază. Deci, Marius Marian Roblox. Caută, e un BMW. Am început jocul, dar nu știu exact să ieși din balon. Frumos jocul, poate să mai facem episoade cu el.
fost joacă și dăm și link-ul celor de pe live aici. De luni până vineri, la ora 10 dimineața, ne vedem live pe acest canal. Și chiar acum vor intra abonații. De una alta, eu am dat să pot să-mi cumpăr skin. Uite, buy skin. Costă 100, ok. L-am cumpărat. Gata, frate. Am dat 100 Robux și trebuie să apară un skin cu mine aici în shop. Vedeți cum sunt toate skinurile astea? Ar trebui să apară un skin cu mine, să pot să joc eu. Să fiu eu The Killer. Avem și traps pe aici. Aș folosi și trap-urile astea. Iar ca și skins, vreau să folosesc pisica. Sper să pic eu infinitul, adică killerul. Dar pot să închid ăsta? Cum îl închid? Hai de o dată pe shop. Gata, frate. Și aici poți să și donezi, aparent. Am văzut că poți să-ți iei skin-uri free. Sper să se mai facă hărți. Mi s-a părut interesantă prima hartă. Chapter 1. Normal ar trebui, din moment ce scris Chapter 1, ar trebui să mai facă. Și mi-a spus mulți că, măi, nu-i Yuvas sau Luvas, sau bine, cred că nu vorbim că e Yuvas. Dar Yuvas, Luvas, a zis că... Mai să mereu suntem niște copaci. Și că, de fapt, uite, n-am picat eu. Și că, de fapt, Max cel tare 1 a făcut jocul. Am și zis chestia asta după aia în comentarii cu un pin. Deci, developerul mare este grupul Yuvas sau Luvas, dar eu cred că e Yuvas. Aoleu, vine pisica! Ce pisica? Dacă se aude în canalul YouTube, e sora mea lângă mine și se joacă. Max cel tare 1 a făcut jocul. Salut! Ca să fie pentru toată lumea. Nu. Mamă, dar ce fain arată și skin-ul ăsta. Așa cu sânge. Salut! Nu! Vampir! Ce ești vampir? O pozică vreau să-i fac. Dar sincer aș vrea să mă prinde și să am și eu bulan să pic eu. De aici suntem în studioul lui Max. Stau pe canapea. Dar mă dă la reclamă de mă rupe. Nu mai e așa, nu știu, da, închide. Trebuie să-ți mai tăiem și noi niște lemne. Dacă dau una chestie. Să cauți infinitul pe Roblox, să duci și șmecherii jocul. Infinitul. E cum ar fi pisica. Nici ok, nimic. Aici ar fi... Vreau cineva după mine, băieți. Ia să fugim. M-a ciruit. A venit asta și a tras direct după mine. Am vrut să fac o bază, n-aveam ce să-i fac. Da, cam aici s-a terminat acest episod. Dacă v-a plăcut, sper să vă abonați. Să apăsați și voi episodul de like, să facem 5 like-uri. Asta a fost episodul și ne vedem mâine dimineață la un nou episod. Pa!